Dimineața am privit împreună la Psalmul 46, un psalm care ne îndeamnă să alergăm către Dumnezeu ca și adăpostul nostru, ca și sprijinul nostru, care ne arată că nu avem motiv întemeiat ca să ne temem de absolut nimic. Și totuși, mulți dintre noi deseori trăim viețile noastre cuprinse de frică. Este așa că dacă v-aș întreba și dacă ați avea curajul ca să răspundeți în mod onest, trăim o viață deseori cuprinsă de frică. Ce este frica? Frica este acel sentiment de îngrijorare, de incertitudine, care deseori ne copleșește, care deseori ne terorizează, acea frica necunoscutului, acea teamă că lucrurile care ne le putem imagina, cele mai rele, cele mai grave, se vor întâmpla, sau că lucruri care nici măcar nu le putem anticipa, se vor întâmpla. Dar Biblia vorbește despre două feluri de frică. Vorbește despre două feluri de frică. Este o frică care este benefică, care este sănătoasă, care este de dorit, și este altă frică care este destructivă, care dărâmă pe om, care nu aduce decât rău. În primul rând este frica de Dumnezeu, care nu este o frică de ceva sau o frică că ni se va întâmpla ceva. Frica de Dumnezeu este mai mult o reverență față de Dumnezeu. Toți oamenii care au intrat într-un contact deosebit cu Dumnezeu și cu slava Lui, cu sfințenia Lui, au reacționat cu o frică deosebită. Cum ziceam și dimineață, de multe ori nu realizăm cu cine stăm de vorbă. Am devenit prea comoz. Dumnezeu pentru noi a devenit un fel de Moș Crăciun mai mare, mai puternic. Frica de Dumnezeu este o reverență sfântă, până acolo încât o simțim în măduva oaselor noastre, moleculele noastre, celulele noastre tremură înaintea sfințeniei lui Dumnezeu. Este o reverență față de puterea Lui când privim la felul extraordinar în care Dumnezeu lucrează, când privim la realitatea că El a creat totul. El le susține pe toate, El le conduce pe toate. Este o reverență față de slava lui Dumnezeu, față de frumusețea Lui. Este o reverență față de mânia și față de sfințenia lui Dumnezeu. Când vedem felul în care Dumnezeu judecă și pedepsește păcatul, când vedem felul în care Dumnezeu își dezlănțuie pe drept mânia față de creația sa care s-a răzvrătit împotriva lui, este bine să fim cuprinși de frică și de reverență față de un asemenea Dumnezeu. Un Dumnezeu care cu o singură mișcare, care cu un singur cuvânt șterge de pe fața pământului cetăți, popoare, națiuni, atunci când vrea să pronunțe judecata lui asupra lor, și care cu un singur cuvânt ridică munți și naște galaxii. Este normal ca să avem frică sfântă față de un asemenea Dumnezeu. Este o reverență, o recunoaștere a tot ceea ce este Dumnezeu. Omul care nu are frică de Dumnezeu, reverență față de Dumnezeu, nu-L cunoaște cu adevărat pe Dumnezeu. Omul care poate vorbi ușor despre Dumnezeu, omul care se poate adresa la Dumnezeu cum se adresează unui coleg, nu L-a cunoscut vreodată pe adevăratul Dumnezeu. Atunci când intri în contact cu Dumnezeu, este normal să-ți fie frică. Nu frică că ți s-a întâmplat ceva, nu frică că vei fi nimicit, ci să stai într-o frică sfântă și într-o reverență față de tot ceea ce este Dumnezeu. Și această frică, această recunoaștere a ceea ce este Dumnezeu, această frică este benefică și aduce cu ea multe binecuvântări. În Psalmul 111, la versetul 10, scrie în felul următor: frica Domnului este începutul înțelepciunii. Toți cei ce o păzesc au o minte sănătoasă și slava Lui, slava Lui Dumnezeu, ține în veci. A trăi
fără ca să ai frică de Dumnezeu este o nebunie, înseamnă să nu ai o minte sănătoasă. A privi la acest univers care l-a creat El, care există ca să arate măreția sa și a nu fi cuprins de reverență față de un asemenea Dumnezeu, înseamnă să fii nebun la cap. Înțelepciunea începe cu frica de Dumnezeu. Știința care este căutarea adevărului, adevărata știință nu poate exista fără frică de Dumnezeu. Să nu ne lăsăm mințiți de așa zis oamenii de știință care pretind că pot dovedi că nu există Dumnezeu. Sunt niște oameni nebuni care în timp sunt dovediți ca și fiind așa chiar de știință. Știința a fost inventată de Dumnezeu. Știința este o căutare a adevărului și Dumnezeu este într-adevăr adevărul absolut. Dacă vrem ca să fim oameni care știm, care cunoaștem, care avem o minte sănătoasă, începe cu o frică de Dumnezeu. În Proverbe 1:7 avem un gând asemănător. Frica Domnului este începutul cunoașterii, începutul științei, dar nebunii nesocotesc înțelepciunea și învățătura. Nu poți fi un om învățat, un om înțelept, fără ca să ai frică de Dumnezeu. Este imposibil, cele două nu sunt compatibile. Al doilea rând, vedem că frica aceasta sănătoasă, reverența aceasta față de Dumnezeu, este una care este dătătoare de viață. Proverbe 19:23 spune, frica de Domnul duce la viață și cel ce are petrece noaptea sătul, fără să fie cercetat de nenorocire. Ce înseamnă asta? Practic vorbind, în viața de zi cu zi, frica de Dumnezeu este esențială pentru a-ți proteja viața. Atunci când acționezi, când trăiești în frică de Dumnezeu, când acțiunile tale sunt călăuzite de frica de Dumnezeu, te culci sătul noaptea și dormi liniștit că nu te caută nimeni. Da? Asta spun. Proverbe este o carte extrem de practică. În schimb, atunci când acționezi după propria înțelepciune, atunci când iei decizii după principiile tale, firești, carnale, este normal să-ți fie frică că ceva se va întâmpla. Este normal să-ți fie frică că roata se învârte și până la urmă ajunge înapoi la tine. Proverbe 14:27 spune, frica de Domnul este un izvor de viață. Ea ne ferește de cursele morții. Viața aceasta este plină de capcane, de curse lăsate de cel rău pentru noi, care ar vrea să ne înghită, dacă ar fi cu putință, ar vrea să înghită și pe cei aleși. Și este frica de Dumnezeu care ne ferește de cursele morții. Când ajungem la acel moment, la acea bifurcare de drumuri și trebuie să luăm o hotărâre, vom alege să facem ce spune lumea sau ce spune Dumnezeu? Vom acționa cu frică de lume sau cu frică de Dumnezeu? Cele mai multe decizii imorale vin din frică. Ne este frică că dacă nu încălcăm legea lui Dumnezeu, dacă nu furăm, suntem săraci. Dacă nu mințim, se întâmplă nu știu ce. Întotdeauna este o frică ascunsă. Și acționăm după principiile noastre pentru că ne este frică de lume, de oameni, de cine știe ce. Dar frica de Domnul este un izvor de viață, ea ne ferește de cursele morții, ea ne propulsează să alergăm departe de asemenea decizii capcană. Pentru că avem o reverență față de Dumnezeul nostru, pentru că avem o frică mai mare de a-L supăra pe Dumnezeul nostru decât de lume sau de cei care ne-ar putea răni în jurul nostru. Tot în Proverbe, în versetul anterior spune, cine se teme de Domnul are un sprijin tare în El, în Dumnezeu. Și copiii lui, copiii celui care se tem de Domnul, au un loc de adăpost la El. Copiii noștri învață din crizele noastre, din experiențele noastre, din necazurile noastre. Dacă noi în momentul decisiv alergăm către Dumnezeu, copiii noștri vor învăța să alerge către Dumnezeu.
Dacă noi în momentul decisiv nu încălcăm principiile lui Dumnezeu, pentru că ne este mai frică ca să întristăm pe Tatăl nostru decât că se va întâmpla ceva rău, copiii noștri vor învăța că dacă vrei ca să ai succes în viață, dacă vrei ca să ai o viață fericită, cu adevărat fericită, singurul adăpost este Dumnezeu. Dar dacă noi acționăm cu o frică de lume, cu o frică de necunoscut, și încălcăm principiile lui Dumnezeu și mergem pe propria noastră cale, copiii noștri vor fi lipsiți de acest adăpost. Vor înțelege de la noi, din acțiunile noastre, că atunci când lucrurile merg prost, că atunci când dificultățile vin, lăsăm toată teoria de duminică dimineață și toată teologia și toate acele prostii, ca să le comunicăm și rezolvăm noi probleme. Dar copiii celor care se tem de Dumnezeu au un adăpost la Dumnezeu pentru că au văzut în viața părinților că Dumnezeu este singurul lor adăpost. Această frică, această reverență de Dumnezeu este una care aduce foarte multe beneficii, beneficii eterne și beneficii temporale. Beneficii în viața de zi cu zi. Ghidează viața credinciosului în așa fel încât să aibă o viață cu adevărat împlinită și fericită. Dumnezeu ne-a creat, Dumnezeu a creat viața și El este cel mai în stare să dicteze termenii în care vom fi fericiți. Și o frică de Dumnezeu, o reverență față de natura sa și față de caracterul său, este dătătoare de binecuvântare. De altă parte, există un alt fel de frică care ne descrie Sfânta Scriptură, numită, de exemplu, în 2 Timotei 1:7, un duh de frică, care este o frică negativă. Pavel spune că Dumnezeu nu ne-a dat un duh de frică, ci unul de putere, de dragoste și de chibzuință. Această frică nu este bună, nu este benefică și nu aduce niciun fel de binecuvântare. Este acea frică care ne paralizează, care ne terorizează în lăuntrul nostru. Acea frică care ne face să luăm acțiuni de nedorit, și decizii care știm că sunt greșite. Este acel duh de frică care credinciosul nu ar trebui să-l aibă, care ar trebui să fie departe de viața credinciosului. Este acel gen de frică care există în lume, care cei care nu-L cunosc pe Dumnezeu îl au. 1 Ioan 4:18 spune, în dragoste nu este frică, ci dragostea desăvârșită izgonește frica, pentru că frica are cu ea pedeapsa și cine se teme n-a ajuns desăvârșit în dragoste. În dragoste nu este frică. În dragoste nu este frică de pedeapsă, pentru că dragostea este absolută. În dragoste nu este frică de consecințe. În dragoste nu este frică de necunoscut. Și cine se teme încă n-a ajuns desăvârșit în dragoste. Pentru că acolo unde dragostea lui Dumnezeu este cunoscută în mod desăvârșit, nu este frică. Niciunul dintre noi, absolut niciunul dintre noi n-a ajuns încă desăvârșit. Și de aceea încă ne este frică. Și de aceea încă ne va mai fi frică. Încă ne mai cuprinde frica în acele momente. Și Dumnezeu știe asta. El știe că noi nu suntem desăvârșiți. El știe că avem nevoie ca să creștem în dragoste și în înțelegerea ei și Dumnezeu ne încurajează în mod constant prin cuvântul său. Pretutindeni în Scriptură vedem că Dumnezeu ne spune de repetate ori, nu vă temeți, nu vă fie frică. Avem nevoie ca Dumnezeu să ne spună în fiecare zi să nu ne fie frică. De ce? Pentru că suntem fricoși. Ne este frică. Și nu de Dumnezeu, ci de oameni și de viață. În Isaia 41:10 spune, nu te teme, căci eu sunt cu tine. Nu te uita cu îngrijorare, căci eu sunt Dumnezeul tău. Eu te întăresc, tot eu îți vin în ajutor. Eu te sprijin cu dreapta mea biruitoare. Avem tendința aceasta să ne temem, să ne uităm cu îngrijorare la ziua de mâine, la deciziile care trebuie să le luăm. Pentru că n-am înțeles că în dragostea care Dumnezeu are pentru noi, care este o dragoste desăvârșită, nu mai există teamă. Nu există nimic rău care ni se poate întâmpla.
Nu există nimic care ne poate birui. Dragostea Lui este desăvârșită pentru noi și nu mai avem teamă de pedeapsă, nu mai avem teamă de judecată. Domnul Iisus, în Matei 10, și dacă vreți să deschideți cu mine ca să parcurgem împreună, Matei 10, înainte ca să îi trimită pe ucenici în lume, cumva pregătindu-i pentru ceea ce urmează, vrea să-i încurajeze pe ucenici. Domnul Iisus, dacă după standardele de astăzi ar fi un speaker din ăsta motivațional, foarte prost. Adică astăzi trebuie să fii pozitiv în toate, trebuie ca să spui numai lucruri pozitive. Domnul Iisus este un realist. Domnul Iisus prezintă toate motivele pentru care ucenicii ar trebui să le fie frică și prezintă în contrast toate motivele pentru care n-ar trebui să aibă frică, și anume că sunt al lui Dumnezeu. De la versetul 16 el spune în felul următor: Iată, eu vă trimit ca pe niște oi în mijlocul lupilor. Din start zici, Doamne, stai un pic. Cum îi încurajezi pe oamenii aceștia spunându-le că de mâine, da, când plecați în lumea aceasta, veți fi ca niște oi în mijlocul lupilor? Spune-ne că ne trimiți ca niște lupi. Nu, asta înseamnă să motivezi. Tu ești tare, tu ești puternic. Hristos nu spune asta. Iată, eu vă trimit ca pe niște oi în mijlocul lupilor. Fiți dar înțelepți ca șerpii și fără răutate ca porumbeii. Păziți-vă de oameni, căci vă vor da în judecata soboarelor și vă vor bate în sinagogile lor. Din pricina mea veți fi duși înaintea dregătorilor. Din pricina mea veți fi duși înaintea dregătorilor și înaintea împăraților, ca să slujiți ca mărturie înaintea lor și înaintea neamurilor. Dar când vă vor da în mâna lor, certitudine, suferința vine, să nu vă îngrijorați, gândindu-vă cum sau ce veți spune, căci ce veți avea de spus vă va fi dat chiar în ceasul acela, fiindcă nu voi veți vorbi, ci Duhul Tatălui nostru va vorbi în voi. Fratele va da la moarte pe fratele său și tatăl pe copilul lui. Copiii se vor scula împotriva părinților și vor omorâ. Veți fi urâți de toți din pricina numelui meu, dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Când vă vor prigoni într-o cetate, să fugiți în altă cetate. Adevărat vă spun că nu veți isprăvi de străbătut cetățile lui Israel până va veni Fiul omului. Ce înseamnă asta? Cât timp există lumea aceasta până la revenirea lui, creștinii vor fi prigoniți. Asta este chemarea noastră. Să fim prigoniți pentru Hristos. Ucenicul nu este mai presus de învățătorul său, nici robul mai presus de domnul său. Ajunge ucenicul să fie ca învățătorul lui și robul să fie ca domnul lui. Dacă pe stăpânul casei l-au numit Belzebul, cu cât mai mult vor numi așa pe cei din casa lui. Adică dacă pe Hristos l-au condamnat ca și fiind unul care lucrează cu satana, cu atât mai mult pe voi. Așa că, interesant, da? Cuvânt de legătură. De parcă spune, uitați tot ce se întâmplă și acum te aștepți la altă concluzie. Concluzia noastră naturală ar fi să tremurăm de frică. Vom fi dați ca niște oi la măcelărit, vom fi omorâți, vom fi puși în tribunale, vom fi izgoniți din cetăți. Așa că să nu vă temeți de ei. Căci nu este nimic ascuns care nu va fi descoperit și nimic tăinuit care nu va fi cunoscut. Ce vă spun eu la întuneric, voi să spuneți la lumină, și ce auziți șoptindu-se la ureche, să provăduiți de pe acoperișul caselor. Nu vă temeți de cei ce ucid trupul, dar care nu pot ucide sufletul. Și temeți-vă mai degrabă de cel ce poate să piardă și sufletul și trupul în ghenă, adică de Dumnezeu. El care este stăpân peste toate. Nu se vând oare două vrăbii la un ban? Totuși, niciuna din ele nu cade pe pământ fără voia Tatălui vostru. Cât despre voi, până și perii din cap, toți vă sunt numărați. Deci, să nu vă temeți, voi sunteți mai de preț cu mult decât vrăbile. De aceea, pe oricine mă va mărturisi înaintea oamenilor, îl voi mărturisi și eu înaintea Tatălui meu, care este în ceruri. Dar de oricine se va lepăda de mine, adică de oricine îi va fi frică ca să mărturisească pe Hristos, dar oricine se va lepăda de mine,
și eu mă voi lepăda de el înaintea Tatălui. Să nu credeți că am venit să aduc pace pe pământ. N-am venit să aduc pace, ci sabia, căci am venit să despart pe fiul de tatăl, pe fiică de mamă și pe noră de soacră, și omul va avea de vrășmaș chiar pe cei din casa lui. Cine iubește pe tată ori pe mamă mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine, și cine iubește pe fiu ori pe fiică mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. Ce înseamnă asta? Foarte, foarte simplu. Una dintre fricile cele mai mari este să nu supărăm pe cei dragi nouă, că s-ar putea să nu mai ne iubească cum ne-au iubit înainte. Și luăm decizii greșite, care știm că sunt greșite înaintea lui Dumnezeu, de dragul celor dragi nouă. Păi dacă nu-i fac pe plac la nevastă, când ea îmi cere să fac lucruri care Dumnezeu mi-a spus că sunt de netolerat, poate nu o să mă mai iubească. Ce spune Hristos? Ce are nevasta de a spune despre ce spune Dumnezeu? Fă ceea ce-ți poruncește Dumnezeu. Dacă trebuie ca să-ți pierzi soția ca să-L câștigi pe Dumnezeu, n-ai pierdut nimic. Păi dacă nu le fac pe plac la copii, când se uită cu ochii aceia de dezamăgire față de mine și o să zică, dar mami, dar tati, dar nu mă iubești? Ba da, dragul meu. Dar îmi este frică de Dumnezeu și îl iubesc pe Dumnezeu mai mult decât te iubesc pe tine. Cum să spui unui copil așa ceva? Cum să-i spui altceva? Dacă îl iubești pe Dumnezeu, dacă dragostea de Dumnezeu este desăvârșită, cum să-i spui altceva? Cum să-i spui că îl iubești pe El mai mult decât pe Dumnezeu? Cum să-i spui că El este idolul tău? L-ai condamnat la iad. Nu are adăpost. Unde o să alerge? Când i-a dat de înțeles că nu ți este frică de Dumnezeu și că nu-ți pasă ce zice Dumnezeu, că te doare mai mult de El sau de ea, de soție sau de prieten sau de șef, nu vă fie frică de cei care pot să distrugă trupul sau inima sau simțământul. Dar o să mi se frângă inima dacă îl supăr pe prietenul meu sau pe copilul meu sau pe soția mea. Mai bine să frângă inima decât să piară sufletul. Mai bine ca să fii îndurerat pentru 10 ani, 20 de ani, o viață întreagă dacă este nevoie, decât să-ți pierzi sufletul. Omul va avea de vrășmaș chiar pe cei din casa lui, dacă este un ucenic al lui Hristos. Cine iubește pe tată ori pe mamă mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. De ce nu este vrednic? Pentru că dragostea de Dumnezeu nu este în el. Dragostea de Dumnezeu elimină frica de oameni. Dragostea de Dumnezeu înseamnă că îl iubim pe Dumnezeu mai mult decât ne este teamă de oameni. Și cine iubește pe fiu ori pe fiică mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. Ironia este că atunci când compromitem prin acțiunile noastre voia lui Dumnezeu pentru cei dragi, nici măcar nu iubim. Pentru că a iubi ar fi a depune o mărturie corectă despre Dumnezeu. A le vesti Evanghelia prin ceea ce spunem și prin ceea ce facem, în așa fel încât să vadă în noi caracterul lui Dumnezeu. Nu iubim, îi blestemăm. De aceea Dumnezeu, când ne cheamă ca să fim corecți față de El, chiar dacă asta înseamnă vrășmășie, chiar în familie, El nu ne cheamă să-i urâm, ci ne cheamă să-i binecuvântăm prin a trăi o viață după standardele lui Dumnezeu. Cine nu-și ia crucea lui și nu vine după mine, nu este vrednic de mine. Pentru că cine își va păstra viața, adică cine o ține pentru el, da? Viața aceasta o vreau, e a mea. E a mea și mi-este frică să o pierd. Viața este cumulusul toate lucrurile care sunt importante pentru noi, da? Ce este important pentru noi? Să am o casă, să am o anumită mașină, să fiu fericit, să pot să ofer soției ce-și dorește. Toate lucrurile astea, copiii mei să fie frumoși, să crească mari, să meargă la facultăți. Asta e viața mea. Și nu vreau să o dau nimănui. Cum vrei, frate, să vii și să mi-o smulgi din mâini prin cuvântul lui Dumnezeu? Cum vrei să-mi spui tu mie să pun pe altarul Domnului chiar copiii mei, chiar familia mea? Chiar dorințele mele. Cine își va păstra viața pentru el, o va pierde.
În mod ultim, o voi pierde, vei pierde tot. Și cine își va pierde viața pentru mine, adică cine o lasă din brațe și spune, Doamne, fă cu ea ce vrei. Fă cu ea ce vrei. Vrei să sacrifici tot ceea ce tu mi-ai dat pentru săraci, pentru lucrarea ta? Vrei ca să suferi toată viața pentru gloria numelui tău? Fă cu ea ce vrei! Cine își va pierde viața pentru mine, o va câștiga. Cu cât strângi mai tare la piept, la inimă, viața aceasta, bucuriile ei, dorința de a fi împlinit în această lume, cu cât vei pierde mai mult, inclusiv în această lume. Pentru că viața, așa cum ziceam și dimineața, este o iluzie. Și ne dă iluzia că dacă alergăm non-stop și strângem și strângem și strângem și construim iluzia aceasta, când vom ajunge la capăt de drum, vom fi satisfăcuți. Și ajungem la capăt de drum și nu suntem satisfăcuți. Nu suntem, în mod ultim, nu suntem satisfăcuți, pentru că n-am fost creați să putem fi satisfăcuți de lucrurile acestea. Gaura aceea, golul acela care fiecare om îl simte în el, care și-a făcut locul în noi din momentul căderii în păcat, în grădina Edenului, nu poate fi umplut decât de Dumnezeu. Nu există nimic în lumea aceasta care poate stâmpăra acea sete. Și cu cât încercăm să ținem de această viață, cu cât de fapt pierdem mai mult și cu cât de fapt pierdem în mod ultim. Trebuie ca să ajungem să putem și noi să spunem ca și psalmistul în psalmul 56, în versetul 11, mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Ce pot să-mi facă niște oameni? Ce pot să-mi facă? Să mă jignească? Să mă bată? Să mă omoare? Să-și întoarcă spatele? Cum biruim această frică? Cum ajungem ca să biruim această frică care ne terorizează, care ne paralizează de multe ori? Ne stăpânește, adică realmente avem momente în care suntem așa stăpâniți de această frică, încât facem lucrurile care știm că n-ar trebui să facem și în mintea noastră ne spunem, știu că n-ar trebui să fac lucrul ăsta. Știu că n-ar trebui să mă duc acolo, știu că n-ar trebui să iau decizia asta, știu că n-ar trebui să dau telefonul ăsta, știu că n-ar trebui. Și parcă suntem în afara corpului nostru și ne uităm la noi, cum stăpâniți de frică facem lucrul acela. Ați avut experiența asta? Și stai după și zici, măi, dar cum am putut? Cum am putut? Cum biruim această frică? Cum scăpăm de ea? Ați auzit vreodată expresia, este o expresie care, cel puțin în America, a devenit extrem de populară, focul cu foc să luptă. Dacă vrei să birui focul, trebuie ca să lupți cu armele lui, cu foc. O expresie care, de altfel, a fost scrisă prima dată de Shakespeare într-o piesă a lui, dar a devenit populară până în secolul XIX în America, în timpul colonizării. Cei din tâi coloniști care au mers ca să stăpânească vestul sălbatic al Americii, au fost confruntat cu un foarte mare pericol, care de altfel îi înspăimânta, care și astăzi este de fapt un pericol în America, mai ales în vest și în mijlocul țării, și anume o frică de foc. De foc, realmente de foc. În zonele vestice, unde lucrurile sunt foarte uscate, temperatura foarte ridicată, în aceste zone sunt foarte multe focuri forestiere. De la căldură și de la faptul că lemnele care cad pe jos și frunzele care cad pe jos se usucă foarte repede și pot ca să izbucnească în flăcări foarte repede, se izbucnesc niște focuri din astea forestiere fantastice. De fapt, în fiecare an, miliarde de dolari sunt pierduți din cauza acestor focuri forestiere. Pur și simplu, pădurea ia foc și arde săptămâni întregi. Chiar cu intervenția pompierilor, cu intervenția autorităților, este o problemă foarte, foarte mare. Și acești oameni care au mers să colonizeze vestul Americii au ajuns acolo și s-au confruntat cu această problemă. Imaginați-vă spaima aceasta să te trezești în mijlocul nopții, în casa ta și să vezi în jurul tău doar flăcări. Da? Să vezi cum pădurile care te înconjoară din ce în ce mai repede și mai aproape sunt
preluate de flăcări și să înțelegi că într-un scurt timp vei fi cuprins și tu de aceste flăcări. Frica ar fi înspăimântătoare. Nu știu ce aș face, nu știu ce aș face dumneavoastră. Fără acces la tehnologie modernă, la elicoptere, la mașini de pompieri, la pompe de apă, trebuiau ca să facă ceva să se protejeze de la aceste flăcări. Și atunci au hotărât să lupte focul cu foc. Au dat ei foc la pădure. Au dat ei foc și au confruntat focul care venea cu foc. Știți de ce? Pentru că în acest fel, în mod controlat, au fost în stare să biruie focul care îi amenința. Ce au făcut? În jurul cetăților, satului, da, care unde erau, pe un perimetru oarecare, au săpat șanțuri și dincolo de acel șanț au dat foc la pădure și au ars tot ceea ce era în jurul lor. Când focul care venea cu o viteză foarte mare, ca să-i mistuie, a ajuns la porțiunea unde ei au dat foc, n-a mai avut ce să ardă. Era ars deja. Și s-a oprit. Și au stat și au privit cum focul la distanță ardea pădurea care era încă acolo, dar n-avea cum să se apropie de ei. Au confruntat focul care-i amenința cu propriul lor foc. Cum luptăm duhul de frică care ne cuprinde deseori? Cu focul fricii de Dumnezeu. Luptăm frica cu frica. Rețineți, frica de Dumnezeu este o stare de reverență care vine atunci când îl cunoaștem pe Dumnezeu în toată slava Lui și când ne încredem în acel Dumnezeu în care îl cunoaștem. Luptăm focul cu foc. Dăm foc la pădure. Orice ar putea arde în viața noastră, orice ar putea fi amenințat în viața noastră, în mod preventiv, prin frică de Dumnezeu, le sacrificăm pe altarul Domnului în așa fel încât să nu mai fie o amenințare pentru noi. Această frică de Dumnezeu, această reverență față de Dumnezeu, ne eliberează de frica omenească. Cum rezolvăm? Cum dezvoltăm o frică sănătoasă de Dumnezeu? Cum ne dăm foc la pădure? Asta e, de fapt, întrebarea. Trei elemente care cred că sunt importante și vreau doar să le punctez foarte, foarte repede și să mergem înainte Domnului în rugăciune. În primul rând, este nevoie de cunoștință. În al doilea rând, este nevoie de cunoaștere, care este diferită decât cunoștința. Și în al treilea rând, este nevoie de credință. Cunoștință, cunoaștere și credință. Este felul în care clădim, în care construim o frică sănătoasă. Este felul în care luptăm focul fricii lumești cu focul fricii lui Dumnezeu. Ce înseamnă cunoștința? Trebuie să cunoști despre Dumnezeu. Trebuie să cunoști despre Dumnezeu. Frate, lasă-mă cu atâta cunoștință despre Dumnezeu. Eu vreau să ajung la cunoașterea lui Dumnezeu. Eu vreau să am experiențe. Nu poți avea experiențe cu Dumnezeu dacă nu cunoști despre El. Da? Dacă eu vă trimit în oraș și vă zic, uitați, mergeți la piață și acolo veți întâlni un om. Și trebuie să mergeți cu omul acesta să rezolvați o problemă, să faceți cu tare și cu tare și cu tare și uite, asta veți experimenta împreună cu omul acesta. Dacă nu vă spun cum arată omul, cum îl cheamă, unde o să-l găsiți, da? Cum știți dacă ați mers și v-ați întâlnit cu omul care trebuia? Veniți de la piață și spuneți, frate, am avut niște experiențe acolo. Eu și cu omul acela am avut tot felul de experiențe. Și o să spun, cu George? Nu, dar nu-l chema George. Trebuia să-l cheme George? Da. Era un om așa înalt și brunet? Nu, era mic și blond. Vedeți, tu nu știi cu cine ai avut experiență dacă nu cunoști despre Dumnezeu. Cunoașterea unui om începe cu cunoștința lui. Da? Tu trebuie să-ți faci cunoștință cu el, să știi despre el. Este total absurd ca să spui că cunoști pe cineva și nu știi nimic despre el. Nu? Rețin ce ne-am căsătorit și am plecat în state. Când un cetățean american și cu cineva care nu este cetățean american se căsătoresc, statul american vrea ca să fie sigur că relația e reală, că nu este ceva pe interes. Și te cheamă la un interviu la un moment dat în care te întreabă despre acea persoană. Te întreabă, numai știi, tu o cunoști pe Anca. Clar că o cunosc, e soția mea. Nu, te întreabă, bun, ce știi tu despre ea? Ce știi despre ea? Ce fel de pastă de dinți folosești?
Asta e greu pentru bărbați. Adică eu chiar nu știu ce pastă de dinți folosește. Ce pastă de dinți cumpără și pune acolo folosim toți, da? De ce? Pentru că nu este credibil să spui cuiva că tu cunoști pe cineva, că ai o relație cu cineva și tu nu știi nimic despre acea persoană. Sunt foarte multe persoane care cred că au avut experiențe cu Dumnezeu, dar de fapt au avut experiențe umane, sau în caz mai rău, dar a fost supranaturale. Și dracu e supranatural, fraților. Și satana e supranatural. Și demonii supranaturali. S-au întâmplat lucruri care oamenii nu le pot explica. Și satana se transformă într-un înger de lumină. Testul nu este ce ai experimentat. Testul este cuvântul lui Dumnezeu. Dacă nu cunoști despre Dumnezeu, n-ai cum să-L cunoști pe Dumnezeu. N-ai cum să știi dacă ai o experiență cu El sau nu cu El. N-ai cum să te ghidezi după principii corecte. Am auzit săptămâna trecută, cred, un clip pe YouTube. N-am să numesc numele predicatorului pentru că am fost taxat că prea dau pe alți predicatori. Dar este greu să nu dai când vezi gradul de... în care predicatorul acesta explica bunătatea și providența lui Dumnezeu și cum Dumnezeu în facultate l-a ajutat pentru că i-a dat oportunitatea să facă lucrări de licență pe bani pentru alții și să strângă o sumă de bani de care avea nevoie. Înțelegeți dilema? Dumnezeul care a poruncit să nu furi, Dumnezeul care a poruncit să nu minți, în providența lui ți-a dat ție șansa să furi proprietate intelectuală și să minți pe bani? Aia nu e experiență cu Dumnezeu, omule. Nu zice așa ceva la amvon, la copiii tăi, la nevastă, nu zice la nimeni. Roagă-te Domnului să te ierte și nu mai fă așa ceva. Dar când nu cunoști despre Dumnezeu, când nu știi caracterul Său, că El este de trei ori sfânt, te urci în amvon și spui, fraților, să vedeți cum Dumnezeu mi-a dat șansa ca să mint pentru El. Ești ridicol. Ești absurd. Și știi ce este mai absurd? Pentru că nici cei din sală nu cunosc despre Dumnezeu, tot au zis, wow, dar mare Dumnezeu avem. Aia nu-i Dumnezeu, a fost satana. Dumnezeu nu a venit să-i ceară păstorul respectiv să mințească pentru el, să fure, să facă șmecherii pentru el. Nu există așa ceva. Nu există un Dumnezeu al Scripturii care ar cere așa ceva. Cunoașterea de Dumnezeu, relația împreună cu Dumnezeu începe la nivelul de cunoștință teoretică. De aceea e așa de important întâlnirile noastre, predicarea cuvântului, studiu biblic, citire acasă, studierea cuvântului acasă. Pentru că nu poți ca să ai experiențe cu Dumnezeu dacă nu cunoști despre Dumnezeu. Credința vine în urma auzirii cuvântului. Trebuie să știi ce să crezi. Ca după aia să poți să pui în practică și să trăiești aceste realități împreună cu Dumnezeu. Trebuie să-L cunoști pe Dumnezeu. Da? Cunoști despre El și ajungi să-L cunoști pe El, prin cuvântul Său, printr-o viață trăită împreună cu El. Petru, în 2 Petru, capitolul 3, scriind unor creștini care treceau prin persecuție, treceau prin exact ceea ce Domnul Iisus Hristos ne-a arătat în Matei. Erau persecutați pentru numele lui Dumnezeu, scrie în felul următor, la versetul 17 și 18. Voi, deci prea iubiților, știind mai dinainte aceste lucruri, care lucruri? Păi, faptul că persecuția va veni, faptul că Dumnezeu vă va izbăvi, faptul că nu trebuie să ne temem, tot ceea ce Biblia ne spune despre această situație, voi le știți dinainte, fraților. Voi știind mai dinainte aceste lucruri, păziți-vă, ca nu cumva să vă lăsați târâți de rătăcirea acestor nelegiuiți și să vă pierdeți tăria, ci creșteți în harul, da, ce este harul? Harul este experimentarea darului lui Dumnezeu, da? Asta este harul lui Dumnezeu, un dar nemeritat. Creșteți în harul și cunoștința Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. A Lui să fie slava acum și în ziua veșniciei. Amin. Le scrie acestor creștini care se aflau în mijlocul experienței. Da? Ei experimentau cu Dumnezeu. Erau persecutați. Erau sub amenințare. Trăiau împreună cu Dumnezeu. Și Apostolul Petru le scrie și spune, pentru că deja știți aceste lucruri,
puneți-vă la studiu biblic, ca să rămâneți tare în ele. Pentru că voi cunoașteți și de aceea experimentați aceste lucruri, pentru că cunoașteți Evanghelia, pentru că proclamați, ca să rămâneți ferm și să fiți îmbogățiți în harul lui Dumnezeu, în Mântuitorul nostru Iisus Hristos, studiați, creșteți în cunoștința voastră. Asta este cheia, de aceea vă tot bat la cap. Citiți Biblia, studiați Biblia, nu lipsiți de la studiu, pentru că fără cunoștința cuvântului nu este cunoaștere de Dumnezeu. Fără cunoștința cuvântului sfânt nu este experimentarea cu Dumnezeu. Cuvântul este conduita prin care trăim, prin care experimentăm cu Dumnezeu. Și în al treilea rând, credința. Trebuie să te încrezi în Dumnezeu pe deplin. Trebuie ca să pui totul în seama Lui. Trebuie să fii gata să predai viața ta. Pentru că cunoști despre Dumnezeu. Știi care este natura Lui. Pentru că ai experimentat-o. Ai cunoaștere personală a Lui Dumnezeu. Ai trăit împreună cu El. Ți-a dovedit că este cine spune că este. Ca tare este demn să te încrezi în El. Să putem spune și noi ca și psalmistul, în Psalmul 46, Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. De aceea nu ne temem, chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar clătina munții în inima mărilor, chiar dacă ar urla și ar spubega valurile mării și s-ar ridica până acolo de să se cutremure munții, noi tot nu ne temem pentru că cunoaștem ce Dumnezeu avem. Știm cine este, știm natura Lui, știm caracterul Lui și ne încredem în El pe deplin. Și frica de Dumnezeu, cunoașterea de Dumnezeu cu reverență, elimină frica de oameni. Elimină frica de necunoscut, elimină frica de moarte. Iov în capitolul 13, la un moment dat, spune într-un mod minunat, un mod în care aș vrea ca fiecare dintre noi să putem spune într-o zi, eu spun la versetul 15 și îmi pare așa de rău, vă rog chiar să vă notați și să faceți rost și de o altă traducere, să aveți, să comparați. Traducerea Cornilescu greșește grav aici. Eu spun așa, chiar dacă mă va ucide Dumnezeu, dacă Dumnezeu mă va ucide, dacă Dumnezeu în care mi-am pus credința, dacă Dumnezeu pe care îl cunosc, dacă El va hotărâ să mă ucidă, să mă distrugă, să-mi ia viața fizică, da? Imaginați-vă prin tot ceea ce a trecut Iov. Imaginați să te trezești într-o dimineață și să-ți pierzi toată familia, toți copiii să fie morți. Cum ai reacționa? Țineți cont ce înseamnă a trăi experiențe cu Dumnezeu. Astea sunt experiențe cu Dumnezeu. Aveți grijă ceea ce cereți de la Dumnezeu. Că Dumnezeu de multe ori răspunde și noi nu știm ce i-am cerut. Chiar dacă mă va ucide Dumnezeu, tot voi nădăjdui în El. Chiar dacă îmi va lua familia, chiar dacă îmi va lua propria viață, eu îl cunosc. El știu că El face totul spre binele meu. El știu în cui brațe m-am adăpostit. El știu că El este cetatea mea. El știu că dacă mă ucide nu face altceva decât să mă duc în prezența Lui și îmi doresc asta. Pentru că a trăi este Hristos și a pierde această viață este un câștig pentru noi. Când ai frică de Dumnezeu, poți vorbi în felul acesta. Poți spune, chiar dacă Dumnezeu mă va nimici, poți sta înaintea cuptorului și spune, împărate, eu cred că Dumnezeu ne poate salva din această problemă, eu cred că El ne poate salva din mijlocul cuptorului, dar chiar dacă nu ne va salva, eu nu mă închin, eu nu mă compromit, eu nu iau decizii împotriva lui Dumnezeu și împotriva voii Lui. De ce? Pentru că mă tem de El. Pentru că am o reverență sfântă față de Dumnezeu care îl cunosc cu amănunte, știu caracterul Lui și cunosc slava Lui. Am trăit-o pe pielea mea. Și focul acesta este nimic în comparație cu focul mistuitor care este Dumnezeu. Și suferința aceasta este nimic în comparație cu mânia lui Dumnezeu care se dezlănțuie împotriva păcatului. Și încercările acestea de acum, micile încercări, sunt nimicuri în comparație cu slava care ne așteaptă. Atunci când cunoaștem despre Dumnezeu, atunci când îl cunoaștem pe El în mod personal și atunci când credința noastră este deplină în El, frica de Dumnezeu va mistui frica de om întotdeauna.
Vom fi eliberați să trăim viața pe acest pământ ca și niște copii autentici al lui Dumnezeu. Să nu mai ne punem întrebarea ce se va întâmpla mâine. Ce se va întâmpla dacă fac cu tare lucru sau cu tare lucru care Dumnezeu mi-l cere. Vom fi pregătiți să ne pierdem viața pentru că Hristos a câștigat veșnicia pentru noi. Amin? Amin, frate.